Ce avem noi aici? Exact, exact. Ce avem noi aici? Ce avem noi aici? Verdele este culoarea mea preferată. Este culoarea locului meu de joacă. Aș vrea să pot să am grijă de tot verdele din lume, pentru ca lumea să crească odată cu mine. Însă până mă fac suficient de mare ca să pot să ating tot ce mi-am propus, am nevoie de ajutor de la voi toți, cei care credeți în verde și în mine și în viitor. Doar împreună putem reuși. Intră pe www.țaraluandrei.ro și înscrie-te în programul care ne poate aduce în viitor mai frumos și mie și ție.